Bine v-am găsit în direct și în reluare. Sunt Ștefan și o să vedem cum reacționează poporul român la 5 întrebări simple. Este primul nostru interviu, așa că vă rog frumos să ne vizitați pe www.youtube.com/happylobsters. Vă rog, stați așa, că în direct nu puteți să ne vedeți când avem camera de direct. Whatever, urmăriți-ne! Credeți că din cauza radiațiilor solare vor apărea mutanți? Să apară? Mutanți. Niște oameni modificați genetic. Cine credeți că a condus mai bine țara? Băsescu sau Ceaușescu? Băga mea și cum am măsa lui Băsescu. Cât a durat războiul de 100 de ani? Cât a durat? Da. Ați vărsat vreodată apa peste masă? Da. O să vă uitați la acest video? Mulțumim mult! Mamă, frate, bă, oamenii ăștia au băut gaz, mă. Dacă a plouat, nu mai știu să iasă afară. Da, mi-ai șopul. Credeți că din cauza radiațiilor solare vor apărea mutanți? Nu cred, dar poate din alte cauze. Da. Cine a condus țara mai bine, Băsescu sau Ceaușescu? Măcar pe Ceaușescu nu erau boschetari peste tot, deci... Da, ai mare dreptate. Cât a durat războiul de 100 de ani? 20, cred, sau... nu știu, 100? Nu, 116. Vă place România? Sunt pro și contra. Da. V-ați duce în altă țară? Da, dar nu neapărat că urăsc cum e aici. Sunt curios să văd cum e în alte țări. Aha. O să urmăriți interviul? Poate. Ok, mersi. Mulțumim. Uitați, frații mei! România! Aici unde se dădeau copii, leagă-ne frumos, se distrau! Uite-te, pietre, pietre! Mâncați mai răbă, pietrele, bre! Și asta iau ce copil, Michi! Are o problemă cu înălțimea! Ia uite ce trist e! I s-au dărâmat leagănele! Săraș, oare de pe Băi! Englezule! Noua mea casă! Yup, that's Romania. Asta e România! Oamenii aruncă fotolii bune la gunoi. Când poți să stai, să dormi în ele. Pă dracu, hai mă, sprecăm că e jegos pișeama și pe el, am luat puri. Once garbage, others treasure. Taci mai engleză. Credeți că din cauza radiațiilor solare vor apărea mutanți? Nu. Cine credeți că a condus mai bine țara, Băsescu sau Ceaușescu? Niciun. Cât a durat războiul de 100 de ani? Nu știu. Pentru ce sunt bananele? Aiurea întrebare. Voi o să vă uitați la acest video? Da. Mulțumim. Asta e România, frate! Uită-te și tu! București! Și mai zici să plecăm în străinătate. Ce străinătate, mă? Ia uite aici! Zici inundații în China, tsunami. Ia uite, frate, ce e aici? Asta se întâmplă și în România. Nu e mișto? Da. Ia uite, omul liniștit stă la pește. Hai mai dă-te în căcat. Zici ceva? Măta. Gayilor! Distracția se poate face și pe baltă. Aici în București, în sector 3, în 2011. În cazuri extreme, trebuie să gândești extrem. Așa se trăiește în România! Pardon, genial! Uite ce înseamnă capitala unei țări! Hai că m-am făcut ciuci! Credeți că din cauza radiațiilor solare vor apărea mutanți? Nu. Cine a condus țara mai bine, Băsescu sau Ceaușescu? Aha. Ce părere aveți despre băutul cafele? Aha. Cât a durat războiul de 100 de ani? Vă place România? Da. Ați pleca în altă țară? O să urmăriți acest interviu? Nu.
Mulțumim mult. În României. Ce părere ai despre noua care a intrat în Uniune? Ce părere ai despre Băsescu? Cheamă pe maică ta. Deci tu ești Tzatziki, tu ești Sos și tu ești Băsescu. Că ești mai alb, așa. Rasistule. Crezi că din cauza radiațiilor solare vor apărea mutanți? Da. Avem unul în clasă, îl cheamă Genial. Cine a condus țara mai bine, Băsescu sau Ceaușescu? Ceaușescu. Cât a durat războiul de 100 de ani? 1 milion. Greșit, e 116. Asta 1 milion. Vă place România? Nu. Dar de ce? Da, e. Ai vrea să pleci în altă țară? Da. Și de ce? Că nu-mi place România. Aha, o să urmărești videoclipul? Da. Ok, mersi mult.